Vicea olannăd, dona comi voităr, talun metian lălâtea, comi moit, codișușă, ur velădis. Olis vâlis văralâș, ios păst noxis, da nepsă ozăr mânizilis. Asečam gălea gătărâscădolisnă, măi vejon nasătcit pažnaitisnă, aužan jülăș išūnă săninăm. Pașcămnăs, i tă câcăn vâlă ochi, veră să scăpaștașas, gătărâslă pacer vâlân pucavnă. A gătărâscă ios costă petas, acis pacer ascut cârvigeas. Boști sătcit câșășăd, așis pișal șoisă, da mădăcis vărăt câcăvtnă. Cășli urpă gașcă veșcalas, luntăr șăitis, cocsă pesis, da naci veșără, șurveși gespană dașlă. Sămăn leampa nârsă gortlanis bergătis, gic să vocea câșcă ur, murța pleș na pleș estangașnă. Leptis câșiș pișalsă, octis curoksă, da cutis nin vitnă icetic zverlă, asia vitciștăc, șuașis mort gălăsăn. En termaș, bur mort, vinăctă căci corvie vielan, a bursa vettă onna câvlă. Câșișlăn șin ia să spreșcă giscaisnă, părâșă nemăci olis, a medâm cučam că ur boșcis mortă svelădnă, es na câvlă. So urât puc și smatâsa poșămlăn, u vâlă i șorni pană. Cormenă lâian, văd sigi, cu osmen și micea acul, coștă, da cu peci lăvuzav. Asia șăm vâlas căza pinăb, bâdmas, da cu căza piestănă țiuștas. Tacem tortă câșiș, cioșcă-dăn pelen mădis câvzână, vomă svecic voșsa, a pișal să lâmia zurghis. Socanilo șudăd, măvpală, i iăvlă, i șămna jăvită. Aur băș să călacen șurtnealămă, da varăvită. Porș pinăban, porșăci bâttan, ție pienașas, păle piensă, bara cu peclă, i năp cucani. Cucanet bâdmas, măslo, oșpitenăt vaias, oșpisă bâttan, da vă vâlă vejan. Tacă mozăr lurșid, mujicădlăn iur sadis mădis bergătșină, urtă vuna disnin, da bâttea zbâliș adce, câgi cioș, da iar vă vâlân ceapitce. Acherăs iulas, sulală sâlăn, câc sutta cherca. Pâră s-o văralâș gorniceas, gătărâs pâzan vâlă, iai vaie, șop dineani cărâș șărâștă. Sâlă, aslas căjai cală, văralâș vaiz dona cojin ias, cu maci cofta, da lăs cașă mirui sarapan. Ladnă, șuis, lâiani în ursă. Vicedă, a urlăni ducă sabă, uitnită ma lâiuștă ma câtcecă, mujicădlăn micea vătașigăn. Lâiuștă ma, dai sâlui sta vozărlun să șărși si nuă ma.